Tată, îți mulțumesc pentru că ai muncit toată viața pentru noi. Pentru faptul că n-ai îmbrăcat niciodată costume scumpe, dar te-ai gândit la cei trei copii ai tăi. Toată viața ta te-ai gândit la tot și mai puțin la tine. Ai muncit toată viața pentru toți cei din jur și niciodată nu te-ai gândit la sănătatea ta. Tată, mâinile tale ar putea povesti atâtea povești. Ar putea povesti lacrimi de durere pe care niciodată nu le-ai demonstrat. Copilul, veniți acasă! Boy, you're looking like my type. But tell me, can you hit it right? Cause if I let you in tonight, you better put it da-da-down, da-da-down. Now we do it all the talk. I ain't playing anymore. You heard me when I said before. You better put it da-da-down, da-da-down. Make me say, you the one I like. Come on, put your body on might. Keep it up all night. Don't let me down, da-da-down. All night, give me my love. When you put it da-da-down, da-da-down. I'm alright on my own. But with you I'm in the zone. One shot, don't let it go. You better put it da-da-down, da-da-down. Make me say, you the one I like. Come on, put your body on might. Keep it up all night. Don't let me down, da-da-down. All night, give me my love. Am mare noroc de a vă spune un mesaj de felicitare și să știți că am avut mare emoție atunci când pentru prima dată l-am auzit. Am auzit vocea unei fetițe, care deși este mamă de 3 ori, oricum rămâne a fi fiica cea mică a voastră. Aceea fată care a plecat după clasa 11 și a lăsat acasă. A lăsat casa părintească în spate. Oriunde ar fi, oricum, voi sunteți alături de ea și vă iubește atât de mult cum ar putea iubi doar un suflet de copil curat. Astăzi această fetiță vrea să vă spună, vouă, domnul Dumitru, mulțumesc. Tată, îți mulțumesc pentru că ai muncit toată viața pentru noi. Pentru faptul că n-ai îmbrăcat niciodată costume scumpe, dar te-ai gândit la cei 3 copii ai tăi. Toată viața ta te-ai gândit la tot și mai puțin la tine. Ai muncit toată viața pentru toți cei din jur și niciodată nu te-ai gândit la sănătatea ta. Tată, mâinile tale ar putea povesti atâtea povești. Ar putea povesti lacrimi de durere pe care niciodată nu le-ai demonstrat. Dar să știi, tăticule, că în spatele tău, atunci când eram copii, ne simțeam cel mai și cel mai protejați. Astăzi, tăticule, vreau să-ți spun că te iubesc de 65 de ori mai mult și de 65 de ori mai intens. Mulțumesc! Și vreau să-ți spun, tăticule, că m-am îndrăgostit și am ales un bărbat cu sufletul. Iar el, împreună cu mine, am adus pe această lume 3 băieți ca și tine, tată. Iar cel mai mic îți poartă numele, în cinstea ta. Cel care va merge mai înainte și va fi crenguța din rădăcina frumoasă pe care cineva a plantat-o aici, într-o localitate frumoasă. Astăzi, domnul Dumitru, am să vă spun, mulțumesc pentru tot și pentru toate și pentru ceea ce va fi. Mulțumesc pentru copilărie în care nu ne-a lipsit nimic. Ai iubit-o și mereu ai făcut-o fericită pe mamă. Pentru zilele frumoase, pentru mesele aglomerate și pentru toate zilele în care ai fost alături de mine. Tăticule, ochii tăi albaștri sunt ochii care rămân în spate, în trecut, dar pe care eu, intenționat, le iau înainte. 7 ani n-am fost acasă, dar să știi, tată, că astăzi îmi cer iertare pentru toate zilele de naștere în care n-am fost lângă tine. Și spun încă o dată mulțumesc pentru că m-ai iertat să-mi petrec departe de tine toată și toată maturitatea mea.
Eu astăzi am o întrebare, domnul Dumitru. Dar să răspundeți concret. Noi trebuia să fim alături de voi anul trecut. Dar de anul trecut ați șparlit-o undeva de ziua dumneavoastră de naștere. Undeva departe, cred eu, nu? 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 La Peter am fost. Păi vedeți că ați fost plecați. Păi. Și aici au fost poziționate toate lucrurile ciudate și interesante, dar la gust, cele pe care niciodată nu vi le-ați permis când erați la maturitate. Aș vrea acum, înainte ca să vi-l ofer, să întreb. Domnul Dumitru, cine m-a trimis în curtea voastră? Tania. Tatiana. A Tatiana s-a îndrăgostit de un bărbat adevărat. Cum se numește el? De? Denis. Denis. Și au făcut trei băieți frumoși. Cum îi cheamă? A? Maxim. Ei, Maxim, Denis și Dima. Și Dumitru. La mulți ani! Aveți trei copii. Și strazoși. Să fiți sănătoși. Copiii noi, să fie să ne vadă că noi sunt mari, că... Dar vă sunt mari, dar nu poți bine. Lasă bine. Domnul Dumitru, copiii dumneavoastră cât de mari nu ar fi, oricum vă îi vedeți micuți. Micuți, așa cum alergau pe câmpul de muci și săreau gardurile. Cred foarte mare. Peste câteva zile și mai exact pe data de 1 noiembrie, într-o zi de duminică, împliniți o vârstă mare, mare de când sunteți împreună. De când v-ați cunoscut și în fața lui Dumnezeu ați spus da, vreau să fiu iubită și vreau să fiu iubit de aceeași femeie și de același bărbat. Mulți ani ați petrecut-o împreună și din această căsătorie au ieșit trei copii frumoși, două fete și un băiat și pe toți i-ați aranjat și i-ați ajutat pe toți. Astăzi vă bucurați de unul de celălalt și faptul că la o masă ați fi vrut mult de tot să adunați acele două fetițe ale voastre care sunt deja mame, acel băiat pe care îl aveți și bineînțeles pe nepoții voștri și pe viitorii strănepoți care vor veni în casa voastră și în sufletul vostru. Acest tort era preconizat și este preconizat pentru a imagina iubirea din viața voastră, iar aici scrie: o viață împreună, dragi părinți, casă de piatră, încă o dată, totul abia începe pentru Tamara și pentru Dumitru. Și dacă spun totul abia începe, doamna Tamara, uitați-vă încă o dată la soțul vostru și sfârtați de așa de putere. Eu am să iau promisiunea de la voi, o singură promisiune. În ziua de duminică nu o să-ți faceți ceaiul sau cafeaua. În ziua de duminică o să vă treziți dumneavoastră prima și o să aduceți două păhăruțe pe care o să le umpleți cu această șampanie. Și prima o să vă felicitați soțul cu anii frumoși pe care i-ați petrecut unul lângă celălalt. Și bineînțeles să nu mai rugați încă o dată pe soțul vostru. Rămâi lângă mine, încă tot atâta cât ai fost și să fii sănătos, iubirea mea. Mulțumesc pentru cei trei copii ai tăi. La mulți ani! Ничего не страшно в жизни, если рядом ты.
Как волшебник исполняешь все мечты. Мой отец самый-самый дорогой. Мой отец, просто будь всегда со мной. Милый мой папа, день и ночь небо просишь за меня. Бога молишь, поклонюсь тебе я низко. Папа мой родной, поклонюсь тебе я низко. Папа мой родной. Скажешь мне, родная, доченька моя, на сердце сразу у меня, да. Обниму тебя так крепко, поблагодарю за твою любовь, за неземную доброту. Мой отец самый-самый дорогой. Мой отец, просто будь всегда со мной. Милый мой папа, день и ночь небо просишь за меня. Поклонюсь тебе я низко, папа мой родной. Мой отец самый-самый дорогой. Мой отец, просто будь всегда со мной. Милый мой папа, день и ночь небо просишь за меня. Бога молишь, поклонюсь тебе я низко. Папа мой родной, поклонюсь тебе я низко. Папа мой родной. Между ходов. У тебя Денис, отец, попир вниз, Акас. Таня, Денис, купи, попир вниз, Акас. Скажешь мне, родная, доченька моя, и легко на сердце сразу у меня, да. Обниму тебя так крепко, поблагодарю твою любовь, за неземную доброту. Мой отец самый-самый дорогой. Мой отец, просто будь всегда со мной. Милый мой папа, день и ночь небо просишь за меня. Бога молишь, поклонюсь тебе я низко. Папа мой родной. Самый дорогой. Мой отец, просто будь всегда со мной. Милый мой папа, день и ночь небо просишь за меня. Бога молишь, поклонюсь тебе я низко. Папа мой родной, поклонюсь тебе я низко.